Ruga împletită cu cântec înalță sufletul celui cu credință. Duminică, la Biserica Penticostală din Alexandria, formația Filadelfia din Giurgiu a cântat pentru cei veniți la adunare. La adunarea de duminică de la Biserica Penticostală Betlem din Alexandria au fost prezenți oaspeți de la Giurgiu care au cântat și încântat pe cei aflați la adunare. Formația Filadelfia de la Biserica Penticostală din Giurgiu s-a rugat prin cântările sale împreună cu frații din Alexandria. Mesajul biblic a fost predicat de pastorul Mihai Teodorescu din Giurgiu și a avut ca subiect nevoia anului 2011, mântuirea oamenilor. Este o cântare care izvorăște din adâncul sufletului și din adâncul inimii. Este o cântare izvorâtă din credință, frații mei. În una dintre cărțile Scripturii am găsit îndemnul unui om. Îndemnul lui Habacuc. Un om ce a trăit în vechime, dar un om ce a trăit vremuri la fel de grele ca și noi. Un om ce a traversat în istorie perioade dificile pentru poporul din care făcea parte. Dar uitați-vă felul în care omul acesta și-a încheiat toate cugetările lui. Căci dacă smochinul nu va mai înflori și vița nu va mai da niciun rod, rodul măslinului va lipsi și câmpiile nu vor da hrană, oile vor pieri din staule și nu vor mai fi boli în grajduri, eu tot mă voi bucura în Domnul Dumnezeul mântuirii mele, pentru că Domnul Dumnezeu este tăria mea și binecuvântarea mea. Și în această dimineață, e adevărat că țara aceasta trece prin probleme, așa cum spunea fratele nostru. E adevărat că fiecare dintre noi ne confruntăm cu dureri și cu necazuri. Dumnezeu nu ne-a promis că ne va lipsi de El. Dumnezeu nu a spus că vom avea o viață perfectă, dar a promis că indiferent de necazurile noastre, indiferent de problemele noastre, indiferent de felul în care va evolua societatea, Dumnezeu va fi împreună cu noi. Cântecele religioase au adus celor prezenți la adunare căldură în suflete.